Salut, bun venit la un nou episod din Minecraft. O să începem. Data trecută am făcut casa și știu că am făcut off-camera la antrenator. Și în episodul ăsta aș vrea să începem să minăm. Bun, avem tânăcop. Hai ne facem o lopată pentru să avem. Hai ne punem astea în cutie. Bun. Hai să punem aici. Aici. Și două. Una acolo și una acolo. Să crească. Am trestie, n-am. Bun. Dar mai găsi o oaie să ne facem și un pac, să avem. Hai să luăm și trestia asta. Da, și ne plimbăm pe aici și căutăm un loc de minat și cred că știu unde să-l fac. Am găsit a treia oaie. Bun, ne-am făcut și bun, dacă auziți ceva e televizorul pentru că e aici ceva lângă mine și se uită la televizor. Bun. Și începem să săpăm aici așa. Bun, cred că o să avem niște interferențe, nu știu. Bun. Bun, deci o să avem niște interferențe audio. Nu înțeleg. Cred că pun mâna pe microfon, telefon, dar nu-mi dau seama unde anume e acela. Eu văd că pun mâna, că nu pun peste microfon. Acum am pus. Mi-am dat seama. Dar se aude când apăs pe butoane de mers. Bun. Hai facem și o zonă în care să avem un chest pentru
scuzați, am o mică problemă cu o aplicație TeamViewer, cred că o să o șterg. Îi dăm zoom. Și continuăm. Să vedem cât de la am destul. Și ne facem un furnace. Upsi. Bun, o să luăm tânăcop, o lopată și un topor de ăsta și astea scăpăm de ele. O să le punem să le ardem. Bun, nu e prea lat, așa că o să stăpân. Și acum începem să săpăm așa. Până dăm de... Începem să săpăm. Să minăm, practic. Și chiar aș vrea să găsesc niște cărbuni. Știu cum să fac niște cărbuni. Să scăpăm de lopeți. Bun, și am mai pus unul. Vreau să văd dacă o să ajungă, dacă... Nu, hai să luăm și sabia, să fiu sigur. Bun, deci punem și sabia. Și hai să facem niște torțe. Că nu am pic de lumină până casă. Bun, deocamdată decât atâtea. Ca să-mi ajungă să pun și pe aici câteva. Suntem cam... Nu prea am multe cărbune. Dar o să minez eu pe aici. Și când minez destul, încep să filmez. Bine. Însă, oameni și domnule, am mai săpat eu puțin și am zis să văd primul nostru fier de pe această hartă. Și noi o să le luăm împreună, pentru că am vrut să vi-l arăt. Și văd că e mai mult. Este primul nostru fier de pe această lume și o să ne ajute foarte mult. Mi-am mai făcut niște torțe și am fost să mai dărâm niște copaci, să mai pot să mai fac niște lumânări de niște cărbuni de mai ciudații. Și mai săpăm. Eu o să mai sap și când mai găsesc ceva interesant vă anunț. Bine? Bună ziua, la și doi, ne-am întors. Am găsit un fel de grotă și aș vrea să mă aventurez puțin pe aici. E periculos. Să găsesc mulți monștri. Dar
Eu o să mă aventurez să vedea că n-are o ieșire. N-aș vrea să cad acolo, este foarte mare căzătură. Andesitul nu o să-l folosesc, o să folosesc cobblestone. Bun. Până acum n-am găsit nimic interesant. Să scap de această apă. Și în sfârșit am găsit cărbune și o să vreau să-l iau. Vreau să iau și mi-au și văd că am găsit niște fier. Bun, păsul nu mai e nimic decât acest cărbune. Bun, ne mai plimbăm pe aici și luăm și cărbunele ăsta, poate o fi ceva în spatele lui. Mai mult cărbune. Bun, acolo o să avem și cărbune, eu o să vreau să pun și acel fier, să-mi fac niște unelte din fier. Și o să sar să văd că am găsit foarte mult cărbune. Mai coborăm o să am trepte. Și o să mâncăm fără toți, dar acum e mai mult să nu rămân fără bețe. Bun, și eu mai tot să păm. Și, doamne și domnilor, o
să mai sap eu off-camera pentru că acest episod să ajunge la final. Ne vedem data viitoare, mulțumesc pentru vizionare, la revedere!